Bună ziua, domnul profesor! Dacă ne puteți spune un pic mai multe detalii despre activitatea dumneavoastră și a copiilor, a elevilor la noi în fabrică. Bună ziua! Mă numesc Volciuc Vasile, sunt instructor la Liceul Tehnologic Forestier din Sighetul Marmației și însoțesc elevii la agentul economic CCA Viva, cu scopul de a efectua instruirea practică la agentul economic prevăzut în programa școlară. Avem două specializări care fac practică la Viva, tâmplar universal și operator CNC. Stau lângă muncitori și învață cum se lucrează aici, în această societate. După ce termină școala profesională, o să primească o diplomă de absolvire, nivel 3 de calificare, în baza căreia vor fi angajați calificați la locul de muncă. Îi ajută atât pe plan profesional, cât și financiar, pentru că agentul economic obligat să le vedească ca și calificați. Ce se lucrează? Să opereze la mașinile, de exemplu la CNC-urile de aici, acum învață cum se pornește, cum se alimentează mașina, cum se oprește, cum se reglează mașinile respective. Sunt îndrumați și de muncitorii care lucrează cu aceste utilaje, cât și de reglorii care reglează utilaje. Și atunci, introducându-i treptat, încercând să învețe să respecte orarul societății, programul societății și anumite reguli, așa îi formăm, altfel nu se poate. Și vedem o evoluție, când în clasa 9 copiii mai se joacă, mai sar, mai glumesc, ăsta cu treptat ce clasa 10 deja sunt mai cuminți, în clasa 11 deja se simt deja importanți, pentru că deja se simt cumva valorificați, pentru că sunt puși la utilaje, li se dă o responsabilitate și ei simt lucrul ăsta și deja sunt mult mai responsabili. Și cum se descurcă? Cum vi se pare? Se descurcă bine copiii? Da, copiii se acomodează. Unii dintre ei sunt deja foarte buni și foarte interesați și îndemânoși. Sunt unii pe care te poți baza pe ei, lucrează ca și un muncitor. Deja știu cum să pornească mașina, cum să alimentează mașina, când e o defecțiune să oprească utilajul, să verifice cu șabloane sau cu instrumentele de măsurat reperele, dacă sunt conform standardelor. Deci ei ori învăța lucrurile astea deja. Vă mulțumim și vă dorim un spor astăzi. Mulțumesc eu, cu plăcere. Bună, salut! În ce clasă ești? A 11-a G. Tu ești în primul an în practică aici? Din a 10-a suntem la practică. Te înțelegi cu muncitorii? Da, foarte treabă. Și cum îți place? Ai învățat ceva de la muncitorii noștri? Da. Am învățat meserie. Bună? În ce clasă ești? A 11-a. De cât timp vii la practică aici la noi în fabrică? De 3 ani. Și îți place? Da, e bine.